Alexandra, fraților, și bineînțeles datoria lui socru mic față de toți oamenii lui, să cântă un program special de la Ștefan și Narcis pentru socru mic, pentru domnul Robert, să iasă la joc toți verii lui, Sorin Paluși să iasă la joc, domnul Nicu Generalu și bineînțeles cine îl iubește pe socru mic, pe domnul Robert, să vină aici lângă el, verii lui și tot neamul lui. Să-i dea Dumnezeu fericire și noroc. E plăcerea lui socru mic, a lui domnul Robert. Da, 10-9. Si minor armonic. Încă o dată, așa cum s-a anunțat, cine îl iubește pe socru mic, pe domnul Robert, verii lui și bineînțeles cumnații lui și toată familia lui și neamul lui, cine îl iubește să vină lângă el. E plăcerea lui socru mic să-i facă Narcis și Ștefan un program din suflet, din inimă, să-i dea Dumnezeu fericire și noroc. Da, no! Atențiune! De la unchiul lui socru mic al lui Robert. Pentru socru mic, pentru Robert! Pentru Miresica! Pentru domnul Nelu Tataia! Program special pentru socru mic și toată familia lui. Pentru toți copiii lui, nepoții lui, copiii lui Generalu, să iasă la joc și toți verii lui să iasă la joc, 100 de euro să-i trăiască copiii lui și familia lui. Și pentru 5 carnivalii originalii, să știe. Și pian să iasă la joc, îl roagă socru mic. Sucă! Mere! Toată lumea care îl iubește pe socru mic să vină aici lângă el. Dar nu, puțin la voce. Hai, vă rog eu mult încă o dată, așa cum s-a anunțat. Rugămintea lui socru mic, al lui Robert, cine îl iubește, cumnații lui, verii lui, neamul lui, familia lui să vină aici. Cuscul lui Sandu să vină aici lângă el. Dar nu. Ce spune socru mic? Alo? Ce spune Robert? Au cam au teamele monea, mă. Cam au teamele monea, mă. Te dau mă libe pară. Din partea lui socru mic de la Robert, pentru toți unchii lui în egală măsură, toți verii lui în egală măsură, toți cumnații lui, 100 de euro. Atențiune! Pentru socru mic, pentru Robert! Pentru tăicuțul lui să-i dea Dumnezeu fericire și noroc. Pentru Nicu Mircanu, unchiul și toată lumea. Pentru fratele meu, pentru Sorin Paluși. Pentru nașul Florin. Domnul Nicu Generalu și Pian să vină și ei la joc. Și toată lumea, că sunt prea mulți. Își cere scuze socru mic că nu poate să dea numele la toți, că sunt prea mulți. Să rămână lui. Ia-uzi! Hai să-l facem fericit! Hai să-l facem fericit, valoarea lui socru mic! Haideți cu toți lângă el, dulceață și caracter. Din partea lui socru mare, din partea lui domnul Toco, pentru toată familia lui socru mic, al lui Robert, al lui cuscrului, să-i dea Dumnezeu fericire. Ia-uzi! Vreau să vină verii mei
Vreau să vină verii mei, la fel și cumnații mei, să mă facă fericit, că astăzi sunt socru mic. E nunta lui fata mea, să-mi răcoresc inima. Ăsta e băiat deștept, tu nu e, Doamne Robert, dulceață și caracter. Aplauze pentru el. Și vine așa. Hai să facem fericit. Spune socru mic, cine vrea să dea o dedicație cu tot dragul, respect pentru toată lumea, de la socru mic, de la domnul Robert, să-i dea Dumnezeu fericire! Ios! Roberte, Roberte, să vede că ai valoare, hai să-l facem fericit, valoarea lui socru mic. Socru mare de la domnul Coco, $200 pentru cuscrul lui, pentru Robert, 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 Robert. 1, 2, 3, ale! Bine, Robert! Salut! Atențiune din partea lui domnul Sucă. Pentru socru mic, pentru Robert, pentru Coco, socru mare, pentru frățiorul lui, pentru Mere, pentru băiatul lui Guri și pentru Alex Musi. O valoare în România, știe toată lumea, fotbalistul nostru și în toată Europa. Să rămână 100 de euro de la Sucă, din partea lui Coco, de la socru mare, cu $100. Pentru cumnatul lui, pentru Sucă, pentru nepoții lui, pentru Alex Musi și pentru Duri, să-i dea Dumnezeu fericire. Alo! Puțin la voce. Auzi! Che le lo socro digno, le, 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 le. O Roberto Bactalo, le, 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 le. Hai să-l facem fericit, lo fă. Valoarea lui socru mic. Digno, le, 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 le. O Roberto Bactalo, le, le, le. Hai să-l facem fericit, le, le, le. Valoarea lui socru mic. Iauzi! Mon amor, mon amor, si mon amor, Bactalo, mon amor. Să rămână, ok. 1, 2, 1, 2, 3 și... Bine, Robert! Hai, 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 hai! Salut! Am și o strofă frumoasă, câteva strofe frumoase, cu respect de la mine, special pentru socru mic
Și bineînțeles toată familia lui, toți verii lui, toți cumnații lui, toți urchii lui. Și cine îl iubește pe socru mic? 10 minuțele să fac și eu talentul ăsta lui socru mic, al lui Robert, să rămână lui și la fata lui și la familia lui. Au ce spune? Alo! Vreau să audă și Ardealul, lelelelele. Să vină Nicu canibalul, lelelelele. Să vină lângă socru mic, lelelelele. Ca să-l facă fericit. Haide, haide, Nicule! La, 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 la. Solo! Atențiune! Din partea lui Rebus, varul lui socru mic, pentru nunta asta frumoasă, socru mic, socru mare, tot ce aparține de socru mic, socru mare, și toată lumea să rămână mult, 100 de euro de Abel Bahtalo. Au ce spune? Alo? Vreau să audă și Ardealul, ele. Să vină Nicu canibalul, lelelelele. Hai să-l facă fericit, lovo, că Robert e socru mic. Ale! Nicule, Nicule, să vede că-ai valoare. Nicule, Nicule, să vede că-ai valoare. Ale! Solo! Atențiune! De la tăicuțul lui socru mic, al lui Robert, domnul Nelu, să-i dea Dumnezeu sănătate, special pentru domnul Nelu și pentru Robert al lui, viața și puterea lui. Și pentru toată lumea, încă 50 de euro. Ia-uzi! Da de, da de, da de, da de, ei. Tu s-am dat de moilo, elelele. Tu s-am dat de moilo, lelele. O Roberto Bahtalo. Hai să-l facem fericit, ele. Băiatul meu e socru mic, să-i răcorim sufletul, la la la. Că așa spune Nelu. Să rămână, Nelule! Mai am și o strofă specială. Alo! Cântă Narcisa lui Ștefan. Vreau să vină și pian. Au, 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 au. Hai piane, hai piane. Hey, hey, hey. Hai dă-te coamă-i jupâne. Hey, hey. Solo! Atențiune, atențiune! 5 milioane! Pentru socru mic, pentru socru mic, pentru Robert, Robert și pentru toată lumea! Să rămână! Atențiune! Au ce spune, atențiune! Din partea lui frățiorul Florin, patronul, pentru toți unchii lui, pentru Cuscru mare, Cuscru mic, pentru tinerii căsătoriți și tăicuțul lui domnul Nicu, generalul, și în ultimul rând pentru scumpul lui băiat Ricardo Împăratu. Să rămână mult, 100 de euro de Abel Bahtalo. Ia-uzi! Ce zice? Cântă Narcisa lui Ștefan. Hai bine, mă! Lângă mine și pian. Ca să-l facă fericit, elelele. Că Robert e socru mic. Solo! Atențiune! De la vărul lui socru mic, pentru toți unchii lui, cu cea mai mare valoare din lume, pentru socru mare, pentru unchiul Sorin Paluci, pentru scumpul lui frățior și în mod special
Pentru tata lui, șefului, Marian, să trăiască familia 50 de lire. Să rămână din suflet. Alo! Domnul Nicu, generalul, mai! Ține n-am. Auzi! Vreau să audă și gardea lui. E și Nicu, generalul. Florin Patronul încă 100 de euro, special pentru socru mic și toată familia lui. Și tăicuțul lui Nicu, generalul. Și pentru Ricardo, viața ta, Împăratul, băiatul tău. Și în ultimul rând, soția lui, Priții, Gavel Mahtali. Și pentru frățiorul lui Ștefan, să rămână de la Nicu, generalul. Ia-uzi, ce spune? Și pentru frații lui de la Patronul de la Florin, pentru Robert, Marius, Sandu, Mari, cumnatul lui, care e nașul lui. Să rămână. Și pentru toată lumea încă o dată. Cumnații Nicu și Mircea. Ia-uzi! Ce mare e respectul! E Nicu, generalul! Este lângă Robert, la că ăsta e băiat deștept. Ce mare e respectul lui, e Nicu, generalul. Solo! La domnul Nicu, generalul, să știe. În primul rând pentru nunta asta frumoasă, pentru băieții lui Florin, Robert, Marius, Sandu. Și pentru domnul Sorin Paluși și socru mic. Și bineînțeles pentru domnul Nelu Pian, domnul Nicu Canibalu. Și nepotul lui Florinel. Să-i dea Dumnezeu fericire! Hai! Socru mic, socru mic, socru mic. Hai să facem fericire! Socru mic, socru mic. Hai să-l facem fericit, băi! haide! Alo! Au, ce spune strofa asta, alo? Ce spune Narcis și ce spune socru mic? Alo! Alo! Solo! Ce dulceață are omul! Florin Patronul, generalul. De la Florin Patronul, generalul. Încă 200 de euro! Auzi ce spune? Ce dulceață are omul. Lângă mine Florin Patronul. Spune Narcisa lui Ștefan. E băiat de general.
Pentru frățiorul lui, pentru mere, pentru socru mic și toată familia asta frumoasă. Ia uzi ce zice! Vreau să audă lume multe, lângă mine e și sucă. Solo! De la domnul Sorin Paluși, cu respect, pentru tăicuțul meu, pentru Ștefan, să rămână trăiască copii, să rămână pentru Narcis, 4 milioane, 6 milioane pentru toți ai lui, familia lui. Pentru tot ce înseamnă om prezent, 10 milioane de la Sorin Paluși. Și pentru frații lui 10. Frații Paluși. Să rămână trească copiii. Alo! Terminăm strofa lui Sucă și Alumere. Auzi! Dulceață și valoare, ala, este sucă și mere, ala, ala, ala. Vreau să aud un Occident, ala. Solo, de la domnul Mere, 10 milioane pentru toată familia lui Socru Mic, Socru Mare și toți verini și toți nepoții. Și pentru viața lui Sucă, să rămână mult. Yo! Dulceață și valoare, e sucă și cu mere. Solo, de la Nașul Mai Maro, de la domnul Aurel, pentru toată familia lui Socru Mic, sucă, mere, domnul Sorin Paluși, pentru domnul Nicu, pentru Pian, într-un cuvânt pentru toată lumea cu respect, de la domnul Aurel Onașo Mai Maro. Să trăiască familia lui. Iauzi! Alo! Sucă! Și nu am cum să fiu trist, ca băiatul fotbalist. Și n-am, Doamne, cum să fiu trist, ca băiatul fotbalist. Janele lumea sari, musi, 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 musi. Solo! E partea lui Guri Musi, pentru tăicuțului, pentru Sucă, pentru mere nașului, 3 milioane în Socru Mic și Socru Mare, 5 milioane pentru verii lui și pentru toată lumea prezentă. Să rămână! Alo! Compune Mușie, cel mai mare fotbalist la ora actuală. Să-i dea Dumnezeu noroc și fericire! Și pentru frățiorul tău, pentru Alex Musi. Che Janelo Poporo! De la Socru Mare, de la Coco. Pentru nepotul lui, pentru Alex Musi, câteva cuvinte. Și nepotul lui Guli. Ia-uzi! Ce zice? Che Janelo Poporo! El joacă la Dinamo. Solo! Din partea lui Sorin Paluși pentru comadrul lui Chen și Iancu, părul lui cu respect, până la 12 milioane. Auzi! Merceau, moceau, o fotbalisto, moilo. Așa e mai bine. Janele lumea sari, moceau de Musi. Alex Musi, Alex Musi, Alex Musi, Alex Musi. Să rămână Sucă! Să rămânească regele tău și alumere! Urmează și viața noastră, Sorin Paluși, o strofă, după care se face după programul care lui și Socru pentru Mare. Marian o strofă și programul lui Socru Mare. Alo! Ce zice? Alo! Merg înainte ca rușii. Merg înainte ca rușii. Unul e Sorin Paluși. Alo! Spune Ștefan prin Narcis. Auzi!
Ăștia sunt frații Malușii, merg înainte ca rușii. Haide, iese măi! Separat de șmecherie, ține-vă la prietenie. Caracterul lor frumos nu a tras pe nimeni jos. Haide! Să n-ai bani să-i car cu roaba, de n-ai caracter degeaba. Pentru socru mic și socru mare și pentru frații Palușii, de la viața noastră, din partea lui Sucă. Sucă, auzi, ce spune? Să n-ai bani să-i car cu roaba, de n-ai caracter degeaba. Haide! Merg înainte ca rușii solo. De la Florin Patronul. De la Florin Patronul pentru toată lumea și pentru frații Palușii și Nicu General. Eu mă bătesc cu frații mei care le ochilor mei. Merg înainte ca rușii, ăștia sunt frații Palușii. Să rămână Sorine, ultima strofă și pentru Marian. Cu respect. Hai să-l Mariane, după care urmează socru mare cu Să familia rămână, lui. să rămână. Atențiune! De la băiatul lui Marian Remus, Sorin Palușii, domnul Nicu Generalul, domnul Pian Sucă Mere și șeful Nicu Animalul și regele tău Marian, 100 de euro. Alo, să știe. Auzi, Remus. S-a încălzit motoarele. S-a încălzit motoarele. Pentru Marian, pentru Vasile, pentru Mitu, frații ăștia cu valoare, 4 frați care nu dă înapoi niciodată, cu verilor împreună. Și familia Palușii, că 50 de euro. S-a încălzit motoarele, că așa sunt valorile. Eu am tată number one, e viața mea, Maria. Pentru unchiul lui, pentru Marian, pentru nașul lui Florin Patronul și pentru bunicul lui regele lui Mircan, să-i dea Dumnezeu sănătate. Iauzi! O dadoro gorilo, o Mariano Pascalo. De la băiatul lui Marian, care încălzi motoarele oriunde ar fi, pentru toți unchii lui, în mod egal. Alo! S-a încălzit motoarele. S-a încălzit motoarele, că noi avem valoare. Și vreau să spun și cui, Maria cu frații lui. Știe Dumnezeu de sus, ești în viața lui Remus. De la socru mic, pentru toți verii lui în egală măsură, frații Palușii, iauzi,
Massima da Zuralo, Jesse Toro. Solo! Reuse! Massima da Zuralo, Jesse Toro. Veia Caraibo io, trailo sopra Tigno. Vreau să-și arate curajul, cine-l iubește panașul, și să vină lângă el valoarea lui Aurel. Să vină toți verii lui Aurel, al lui Mexicanul și al lui Coco la joc aici, dacă au plăcere să stea lângă ei aici. Și toată lumea care are plăcere. Familia Buturucă, toți verii lui Coco, al lui socru mare, Mexicanul și Aurel. Atențiune! Una cu Eminescu de 5 milioane de la Cartojan. Generică Miriasa, nașul mare, pentru Coco, socru mare, pentru Tocanezu, cumnatul lui, fratele lui. Și anul viitor o să fie nașul lui. Trăiască familia. Atențiune! De la unchiul socru mare, nașul lui, 50 de euro. Să-i trăiască familia socru mare, frații lui și toată lumea prezentă. Atențiune! De la Mugur Bombardierul pentru nașul mare, pentru Coco, pentru perechea asta de mir, cea mai frumoasă, 50 de lire. Pentru Cuscru Bazache, pentru Răzvan, viața lui, 100 de lire. Pentru Armani și pentru toată lumea, fără nicio diferență. Și separat de 150 de lire și 50 de euro pentru regele meu, să rămână pentru Ștefan și pentru Narcis, trăiască copilașii tăi. Hai să cântăm, fraților, haideți să... Încă o dată, separat de 5 milioane de la Cartojan, încă 100 de lire pentru toată lumea. Și încă o dată spune socru mare, toată lumea, stangoi cu respect pentru Șușumanu și toată lumea cu respect de la socru mare. Să-i dea Dumnezeu fericire. Alo! Da, să rămână Ricardo! Și din partea lui frățiorul meu Carlos, pentru tăicuțul lui Mexicanul și frățiorul lui Mario, două vorbe. Iau! Să facă roata mai mare, spune socru mare Coco. Iauzi!
Ce spune Carlos? Din partea lui frățiorul nostru de la Mexicanu, 5 milioane pentru toată lumea cine îl iubește pe socru mare. Ramadani, Stangoi, Șușumanu, toată lumea fără nicio diferență de la Mexicanu. Pentru Paul Guna, cumnatul Alberto, Aurică și toată lumea prezentă. Să simtă toată lumea bine. Ios! E, dui. Da, de, da, de, da, de, da, de. Nu s-o da de moilo. Solo! Din partea lui frățiorul de la Gilbert al lui Stangoi, pentru socru mare și toată familia lor. Să rămână din suflet 50 de euro. Pentru toată lumea, fără nicio diferență. Și pentru socru mic, să-i dea Dumnezeu fericire. Să vină și vărul Mari cu Răzvan. Și Adrian. Alo? Ios! Tu s-am dat de moilole, te cheleia. Solo! Din partea lui Florin. Pentru tata lui, viața lui, Sandu. Pentru unchiul Marin Coco, Marin Coco, Mexicanu. Socru mare, socru mic, Aurel, toată lumea. Și pentru toată lumea prezentă să rămână mult. Trăiască familia 100 de euro. Și pentru băiatul lui Dila. Ios! Ce zice? Hai, hai, o vorbă o spun și gata. Hai, hai, e o vorbă valoare anotată. Ei, hai, solo. Pentru tăicuțul lui din partea lui Carlos, pentru Mexicanu și pentru frățiul lui, pentru Mario, să-i dea Dumnezeu fericire. Ios! Atențiune! De la Aurel Bairam, 200 de euro pentru socru mare, pentru Coco, Ginerică, Miriasa, frații lui Coco și toată lumea de la Aurel Bairam, până la 600 de euro! Și pentru băieții lui Florin, Gilbert și George, să rămână din suflet după strofa lui Carlos. Și pentru toată lumea face și pentru Aurel Bairam o strofă pentru băieții lui. Să rămână. Alo! Pentru toată lumea. Yo! Plec, plec, plec. Ha, ha, ha. De la socru mare. Ușor, băi, șefule. Din partea lui domnul Coco. Pentru nepoții lui, pentru Mario și Carlos. Frățiorul lui Mexicanu. Pentru Dodo, Adi, nepoții lui. Și pentru toată lumea prezentă, încă 100 de dolari. Au ce spune? Alo! Vorbele astea, încă o dată. O vorbă o spun și gata, lelele. Eu por valoarea lui tata, lelele. Mi-a dat grade, mi-a dat stele, la, la, la. Și să am grijă de ele. Salut! Din partea lui socru mare de la Coco, pentru frații lui, puterea lui. Și nepoții lui încă 200 de dolari. Din partea lui socru mare, din partea lui Adi, al lui Aurel. Pentru tăicuțul lui, pentru Aurel. Pentru Dodo, pentru frățiorul lui, pentru Mario, pentru Carlos. Pentru Mexicanu, unchiul lui și Coco și toată lumea prezentă fără nicio diferență. Să știe, alo! Ce zice? Că atunci când ai nepoțe, te cheleia, te cheleia. 50 de ani tu mai poți. Solo!
nașul mare din partea lui Dodo. Pentru unchiul lui, pentru Mexicanu, pentru Coco, pentru verii lui, pentru Carlos, pentru Mario și frățiorul lui Adi și tata lui Aurel, viața și puterea lui. Da, cu mare drag. Alo! Au ce spune? Frații mei sunt frații mei. Solo! Din partea lui Paul Guna. Pentru socru mare, pentru Coco. Pentru ginerele lui Mexicanu. Pentru Aurel. Ginerele lui Coco. Și pentru băiatul lui Tocanezu, 5 milioane. Pentru Tony. Pentru Bogdan. Pentru Mexicanu, 10 milioane pentru toți frații. Nepotul lui Marin și toată lumea prezentă. Să rămână trăiască copiii și familia. Iauzi, alo! Meia ca ai moilo. Hai jamelo de loro, que si te vlame prala, moilo ai meia ca. Pentru frățiorului, pentru Carlos, pentru verului, pentru Dodo și Adi și pentru tăicuțului, pentru Mexicanu și pentru toată lumea să rămână încă un refren, după care am și eu 2 strofe pentru Aurel Bairam și pentru băieții lui, să rămână la toată lumea, să vă dea Dumnezeu fericire. Așa e frumos, să respectăm pe toată lumea în mod egal. Iau ce spune! Prala, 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 că tu salvi puterea, n-ave cau tu corcoro, ai janelo de loro. Prala, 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 că tu salvi puterea, ai janelo de loro, n-ave cau tu corcoro. Solo! Din partea lui Prințu. Pentru socru mare, pentru Coco, pentru Aurel și Mexicanu, nașul mare, 100 de euro pentru toată lumea să rămână. Aurele, Bairam! Am și eu 2 cuvinte frumoase pentru băieții lui, din partea lui socru mare Coco, pentru comadrul lui, pentru Prințu și în ultimul rând pentru domnul Paul Guna, cu respect și pentru toată lumea. Au ce spune? Si mande vla trincea vela nada. Au ce spune, Aurele? On si mande Magdalena nada. Știe Dumnezeu din cer, la la la. Băieții lui Bairam, Aurel! Solo! Din partea lui Aurel Bairam, până la 700 de euro pentru băieții lui, băieții lui, băieții lui, băieții lui, băieții lui! Să-i dea Dumnezeu fericire! Si mande vratricea vele, de cheleia, de cheleia. Om si mande Magdalene, de cheleia, de cheleia. Viața lui Aurel Bairam, de cheleia, de cheleia. Cântă Narcis și Ștefan, de cheleia, de cheleia. Dacă ai băieți, ai putere, Na, na, na. Și nu ți-e frică de ele. până la 100 de euro din partea lui Aurel. Încă o strofă frumoasă. Dacă ai băieți, Băieți, ai putere, da, da, da.
frică cărerelor două. Am băieții number one la zărdăi, alu aur al baiera. So. De la doamna Tanța, sora Loguna, salut Paul Guna, pentru Coco, pentru soția lui Mirela, pentru Paul Guna și pentru soțul lui Marian Tocanezi, pentru Prințu, pentru ginele lui Florin, de la doamna Tanța. Și m-am la tricea de cheleia, de cheleia. Și m-am de cheleia, de cheleia. Am băieții number one, de cheleia, de cheleia. Viața lui Aurel Baiera. Avem și noi o comandă din partea lui Gilbert al lui Stangoi, pentru sora lui și pentru cumnatul lui, 5 minuțele, să vină de joc. De joc. Hai San Gilbert. De dans. Sistemele alea lui Narcis. Să vină sora lui și cumnatul lui lângă el aici, 5 minute. După care mai avem o comandă pentru Sușumanu și gata, fraților. Să rămână, da. Simidor armonic! Da. Luxoși. Haide, tata! Lui Gilbert al lui Stangoi, pentru surioara lui Tisamara, tot pentru surioara lui, pentru Tisamara, solo, pentru Isamara, 50 de euro și încă 2 milioane de la Gilbert, pentru cumnatul lui George și pentru toată lumea. Iau ce spune! Da. Eu o spun la orice oră, haide! că am cea mai dulce soră. Vreau să audă toată țara, haide! Fie viața mea Isamara. Toată lumea să știe și cumnatul meu George, la fel ca fratele meu, știe bunul Dumnezeu. Toată lumea să știe și cumnatul meu George, la fel ca fratele meu, știe bunul Dumnezeu. Haide! Haide! Stați! Gata, second! Bine, bine! Haide! Să vă dăm solo! Atențiune! Atențiune! De la Raul Stangoi, pentru toată lumea prezentă cu respect și nu în ultimul rând pentru cumnatul lui, pentru George și surioara lui Samara, 100 de euro. Alo! Ia auzi! Cea mai dulce surioară, solo, tot pentru Isamara de la Gilbert al lui Stangoi. Ia-o! Din partea lui George, tot pentru Isamara, viața lui. Ia-o! Cea mai dulce surioară,
la soacra mare pentru Ginerică Mireasă. Și socru mare, viața ei, inima ei. Să rămână din suflet de la soacra mare $100. Ia-vel Bahtali. Ia-uzi! Da, ia-uzi pentru Isamara. Ce zice? Haide, George, dă-te mare! Isamara are valoare! Și din partea lui Soacra Mare pentru Mirianda încă 50 de euro! Yo! Și pentru Raul, viața ei. O strofă lui Samara, după care se cântă bine Mireasa și Nerică. Ia-uzi! Cea mai dulce surioară, vreau să audă lumea în țară. Spun să auziți și voi, că e fata lui Stangoi. Iașta! Să rămână trăiască copiii, familia. Pentru Ginerică și Mireasă, nașul mare și nașa mare. Să le dea Dumnezeu fericire și noroc. Da. 10 minuțele. Domnul armonic Șișa la cererea lui Aurel. Hai. Merge! Hai, Alexandra! Socru mare din partea lui Coco. Pentru Raul și Alexandra. Raul și Alexandra. Raul și Alexandra. Au ce spune? Ia uitați-vă la ea. Frumosă e Alexandra. La toată lumea o spun. E regina lui Raul. De la Răzvan pentru socru mare vărul lui Coco, Aurel, Mexicanul, Ginerică Mireasa, nașul mare, nașa mare, socri mici și toată lumea. Hai, Raule, hai! Hai, Raule, hai! Hai, Raule, hai! Valoare de subnacai! Hai, Raule, hai! Hai, Raule, hai! Hai, Raule, hai! Valoare de subnacai! Cel mai tare Ginerică! Hai, Ginerică! Hai, Raule! Și Mireasa! N-ați văzut așa ceva? Cum este Alexandra? Solo! Din partea lui socru mare de la Coco, încă $200 pentru Raul și Alexandra. Raul și Alexandra. N-ați văzut așa ceva? Cum este Alexandra? Ea e frumusețe mare. E ca până în picioare. Regina reginelor.
Stimați invitați, Mare Ștefan și Narcis, ultima comandă pentru Șușumanu și pentru băieții lui. Să rămână din suflet. Tot de joc? Da. Încă 5 minuțele pentru Generică și Mireasa, după care ultima comandă pentru Șușumanu și băieții lui. Să vă trăiască copiii și familia, trebuie să ajungem și în altă parte ca să ne facem prezență la toată lumea. Deja s-a decalat programul, să rămână voastră și la copiii voștri, trebuie să ne înțelegeți și pe noi. Să rămână voastră. Așa cum ne-am înțeles noi pe voi, și voi trebuie să ne înțelegeți pe noi. Să rămână voastră. Da. Da. 5 minuțele Generică și Mireasa. După care pentru băieții lui Șușumanu, rugămintea lui Aurel Nașo Mai Baro să vină aici la scenă, fraților. Să rămână, mulțumim. Hale! Și nașii mari cu respect, nepotul lui Dodo, să știe. Yo! Ce din Chersari lumea, frumoasă e Alexandra, la toată lumea o spun, și cu regele Raul, socru mare pentru socru mic, pentru domnul Robert, pentru cuscrul lui, să-i dea Dumnezeu fericire. Yo! Să vină și lângă el. Hai, Raule!